am un mare respect pentru ceea ce a fost și a reprezentat Regina Maria a României pentru poporul român. Din punctul meu de vedere, la conducerea țării nu vor mai exista lideri atât de loiali precum au fost cei din dinastia românească, care, surpriză, nu erau români. Toate aceste personalități, regele Carol I, regina Elisabeta, regele Ferdinand, regele Mihai, merită o atenție deosebită. Eu astăzi voi vorbi despre Regina Maria a României. Dacă fiul acesteia, Carol al II-lea, la inaugurarea Arcului de Triunf din București, a omis intenționat să o menționeze printre întregitorii României, eu o voi menționa de câte ori voi avea ocazia. Informațiile pe care vi le voi prezenta în acest clip sunt colectate din cartea Regina Maria a României de Ion Bulei. Este o carte foarte frumos structurată, pe capitole, cronologic. Veți observa totuși că în fiecare capitol acesta mai introduce și elemente din alte întâmplări ale Reginei Maria, însă vor fi ușor de reperat și nu veți pierde șirul întâmplărilor. Cea de-a doua carte este Viva Regina Maria, de Diana Mandache. La început, Diana Mandache povestește despre războiul la care a participat România, după care, la mijlocul, sau nu chiar la mijloc, însă aproape de mijloc, sunt o serie de fotografii din acea perioadă, fotografii foarte frumoase, cu Regina Maria, cu regele Ferdinand, cu activităților din război, iar în ultima parte a cărții sunt scrisorile Reginei Maria către mama ei, Maria Alexandrovna, și viceversa. Iar o altă inspirație a fost și revista Historia, ediția specială despre Regina Maria. Maria s-a născut pe 29 octombrie 1875 în Eastwell, Kent, din Anglia. Mama acesteia a fost Maria Alexandrovna Romanov, unica fiică a țarului Alexandru al II-lea al Rusiei, iar tată, Alfred, duce de Edinburgh, nimeni altul decât fiul reginei Victoria a Marii Britanii. Maria a mai avut un frate și 3 surori. Se cunosc faptul că reginei Victoria îi plăcea să aranjeze căsătoriile copiilor și ai nepoților, ea fiind supranumită și soacra Europei, iar prin aranjat nu erau căsătorii din dragoste, ci căsătorii pentru a forma alianțe politice. Puțin cam dur din partea ei, deoarece ea s-a căsătorit cu soțul ei, Albert de Saxa-Coburg și Gotha, din dragoste. Aceasta avea alte gânduri pentru Maria, însă de căsătoria sa s-a ocupat mama acesteia, Maria Alexandrovna, care considera că prințesele trebuie să se căsătorească de tinere, pentru că după 20 de ani încep să aibă prea multe idei. De întâlnirea viitorilor însurăței a tinerilor se ocupau tot părinții, așa că Maria Alexandrova împreună cu regele Carol I al României, care nu era tatăl lui Ferdinand, ci unchiul acestuia, au aranjat întâlnirea celor doi tineri. Maria notează în memoriile ei: prințul moștenitor al României era un tânăr frumos și sfios. Nu ne spune nimic despre România și nici eu nu-l întrebai nimic despre acea țară îndepărtată, neștiind tocmai bine unde se găsește. Cu toate că relația celor doi fusese pusă la cale, totuși ei s-au îndrăgit. Dar ce știa ea despre dragoste și angajamentul unei căsătorii la doar 16 ani? Bineînțeles, nu se punea problema de gătit sau de spălatul șosetelor regale, însă era încă o copilă nematurizată și naivă. Să-și notează referitor la acea perioadă: sărăcuța de tine, tare aș vrea să te fi putut ajuta. Regina Maria era o femeie frumoasă, devine conștientă de această calitate și începe să-i placă hainele, petrecerile și plimbările. De-a lungul vieții acestea s-a vehiculat și faptul că ar fi avut câțiva amanți: pe Zizi Cantacuzino, William Waldrop Astor, Barbara Știrbei și Joe Boyle. Că astfel de situații se întâlneau în cuplurile legale datorită faptului că acestea erau căsătorii aranjate și nu
căsătorii din dragoste, însă, din punctul meu de vedere, nu cred că este cazul aici. Da, poate că au existat niște atracții, ea fiind o femeie frumoasă, tânără, inteligentă, rei bărbați impunători și arătoși. Eu cred că nu au fost altceva decât sfătuitori în problemele politice. În acea vreme, în politică, nu existau femei, precum există în ziua de astăzi. Maria a fost o regină care s-a implicat activ în problemele politice și l-a sfătuit mereu pe regele Ferdinand, care nu lua o decizie fără a căuta acordul acesteia. O afirmație făcută chiar de regină mi-a întărit convingerea că acei amanți nu erau amanți. În urma căsătoriei premature și a ceea ce a urmat, ea afirma: poate că tânărul prinț, căruia îi fusesem dată de soție, nu era un învățător prea priceput, dar adevărul rămâne că am o aversiune aproape fanatică față de toate realitățile cărnii de care nu am scăpat mulți ani. Așa că iubirea despre care vorbește regina Maria în jurnalele ei față de acești bărbați nu reprezintă decât respectul avut pentru aceștia. Regina Maria și regele Ferdinand au avut 6 copii: Carol, Elisabeta, Maria, Nicolae, Ileana și Mircea. Când nu făcea politică și la o pauză de la îndatoririle regale, regina Maria avea și câteva pasiuni. Îi plăcea să picteze, să scrie și să călărească. Virginia Woolf scria despre literatura reginei în 1934. Suverana României s-a născut cu pana de scris în mână. Însă, dintre toate aceste pasiuni, cea mai mare a fost călăritul. Aceasta călărea aproape zilnic. În primii ani de căsătorie, regele Carol I a încercat să o potolească pe aceasta și să o facă să renunțe la pasiunea ei pentru călărit, pentru că el considera că nu este potrivit pentru o regină acest sport. Însă ea, fiind o femeie independentă, și-a impus punctul de vedere și regele a renunțat curând la a mai insista pe această temă. Pe 15 august 1916, România intră în război alături de Antanta după 2 ani de neutralitate, urmat alți 2 ani de speranță și deznădejde. În timpul războiului, regina Maria nu a stat la adăpostul palatului. Încă din prima zi a început să se mobilizeze, deschizând spitale pentru răniți în toate spațiile disponibile, inclusiv în Palatul Regal. Zilnic ea vizita spitalele și trecea pe la fiecare rănit, fără nicio excepție, discutând cu aceștia, încercând să le aline durerea și oferindu-le mici daruri. Când s-a pus problema protejării împotriva epidemiei de tifos, doctorii au sfătuit-o pe regină să poarte mănuși de cauciuc atunci când merge să viziteze răniții. Însă aceasta refuză, pentru că toți soldații îi sărutau mâna atunci când mergea la pat și ea nu a vrut ca ei să sărute o mână de cauciuc. Deci, fără cuvinte, pe mine m-a impresionat foarte mult acest gest al ei. Ea, ca regină, ca aristocrată, să fie atât de umană și de conștientă de sacrificiul enorm pe care îl făceau soldații. La un moment dat, aceasta chiar s-a revoltat de faptul că regele Ferdinand, împreună cu primul născut, întârziau să meargă pe front alături de soldații români. Bineînțeles că acest lucru se întâmpla datorită faptului că politicienii, cei care se ocupau, oamenii din jurul regelui, nu l-ar fi lăsat pe acesta să se expună la pericol, însă ea considera că menirea și rolul unui conducător este acela de a fi alături de soldații lui și de a lupta împreună cu aceștia. Astfel eu concluzionez că ea pune accent pe puterea exemplului, cum ar putea un soldat să-și dea viața pe front pentru România, pentru conducătorul țării, dacă acesta se dă la căldurică departe de primejdiile frontului. Astfel că Ferdinand, fiind alături de soldați, ei știau pentru ce luptă și erau încurajați de faptul că liderul lor este acolo. Pe lângă faptul că războiul oricum i-a adus reginei Maria tristețe pentru că era martora pierderii omenești provocate de acesta, ea și-a pierdut și cel mai mic copil, Mircea, din cauza febrei tifoide. Cu toate acestea, cu durerea în suflet, a continuat să meargă prin spitale și să-și facă datoria de regină a poporului român. Regina Maria a fost singura care a crezut până în ultimul moment în izbânta Antantei, într-un moment în care niciun om politic,
chiar și regele Ferdinand nu mai credeau că există vreo șansă pentru poporul român. Astfel că la 1 decembrie 1918, suveranii României intrau în București ca regele și regina tuturor românilor. Reușiseră să înfăptuiască România Mare. Ați întrebat vreodată de ce încoronarea a avut loc în fața catedralei de la Alba Iulia? Motivul a fost unul religios, adică regele Ferdinand era de religie catolică. Biserica catolică i-a interzis acestuia să fie încoronat într-o biserică ortodoxă. Dacă acesta nu accepta acest compromis, el ar fi fost alungat din biserica catolică. Atunci, regina Maria a venit cu o idee inovatoare, spunând că ce-ar fi dacă încoronarea ar avea loc în fața bisericii de la Alba Iulia, astfel evitând orice neplăcere cu biserica catolică. Țin să menționez că regina Maria era protestantă, iar copiii acestora fuseseră botezați în religia ortodoxă. Un mix de religii într-o singură familie. Viața de după război nu a fost așa cum regina și-o imaginase. Acum că se înfăptuise unirea tuturor românilor, se aștepta la o colaborare din partea oamenilor politici. Ea vorbea de un partid politic naționalist care să lupte pentru interesele poporului. De fapt, liderii partidelor politice nu se înțelegeau deloc, luptând doar pentru interesele proprii. Oare de ce situația mea este familiară? Și eu sunt de aceeași părere. Pentru ca țara să meargă într-o direcție bună din punct de vedere economic, ar trebui să existe un singur partid care să slujească țării. Și nu este vorba de comunism. Este vorba doar despre un partid alcătuit din oameni politici care să lupte pentru interesele noastre. Fructul principal al politicii și al partidului ar trebui să fie doar România. Sunt atât de multe de spus despre regina Maria, dar mi-ar trebui mai mult de 30 de minute să expun totul. Eu cred că, într-adevăr, ea a fost ultima româncă, în condițiile în care era britanică. Ați prins ideea, nu? În păcate, ultimii ani ai vieții acesteia au fost umbriți de acțiunile fiului ei, regele Carol al II-lea, împotriva acesteia. Chiar sunt supărată pe acesta că nu și-a respectat propria mamă și știa că regina are nevoie de îngrijiri medicale și ar fi fost benefic să o trimită mai devreme în străinătate la tratament. Acesta a întârziat plecarea ei în străinătate și, culmea, a mai și trimis-o cu trenul, chiar dacă el avea posibilitatea să faciliteze o călătorie cu avionul pentru a ajunge mai repede la tratament și pentru a nu se agrava situația. La întoarcere în Sinaia, Maria își pune cea mai frumoasă rochie pe care o avea la acel moment, o rochie gri perlat, și coboară pe picioarele ei din tren. O zi suferă la Pelișor, după care, pe 18 iulie 1938, moare de tuberculoză la ficat. Înainte să închei, vreau să vă citesc ultimele cuvinte ale reginei Maria, lăsate ca un fel de testament. Când veți citi aceste rânduri, poporul meu, eu voi fi trecut pragul tăcerii eterne. Și totuși, pentru marea iubire pe care v-am dat-o chezășie, doresc să vă vorbesc din nou. Am devenit a voastră pentru bucurie și pentru mâhnire. Când privesc în urmă, este greu să spun care a fost mai mare, bucuria sau mâhnirea. Eu cred că mai mare a fost bucuria, dar prea îndelungată a fost mâhnirea. Sunt cuvinte emoționante spuse din inimă, cât de mult a putut ea să iubească România, o țară adoptivă. Cred că dacă aș avea ocazia să iau un interviu, să-i pun o întrebare, cred că aș întreba-o ce anume a determinat-o să iubească atât de mult poporul român. Chiar așa, voi, ce întrebare ați vrea să-i puneți reginei Maria dacă ați avea ocazia să îi luați un interviu? Sau ce întrebări? Poate vreți să-i puneți mai multe întrebări. Dacă vreți să aflați mai multe informații despre regina Maria, nu ezitați să vă cumpărați aceste cărți. Și pe lângă acestea, bineînțeles, sunt multe altele pe care le voi achiziționa și eu, pentru că eu sunt o împătimită a monarhiei.
Și pentru că mai sunt doar câteva zile până la 1 decembrie, vreau să urez poporului român să nu uite că mulți oameni și-au dat viața pe front pentru ca noi să ne bucurăm de o Românie întregită. La mulți ani, dragi români!